Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Înainte să continui, să vorbesc despre Dumnezeu personal, Dumnezeu extrem de personal. Dorește să interacționeze cu tine personal, cu mine personal. Și asta să ne împingă să trezească noi sete, să descoperim acest Dumnezeu care vrea așa de mult să stea în comuniune cu noi. E ca și cum afli, de exemplu, uite, e o persoană importantă, dar vrea să te cunoască. Nu ai fi curios să-ți faci timp să întâlnești persoana respectivă? Aș vrea să spun anumite lucruri care, de exemplu, le arat sau anumite lipsuri care uneori religia poate să le aibă, le arat nu pentru critică, dar le arat ca să fim conștient de problemele care sunt cauzate tocmai de faptul că, din păcate, ce am remarcat, tendința în bisericii creștine în general este să punem oamenii într-un mulaj. Nu există spațiu pentru originalitate. Nu există spațiu pentru cineva care este diferit. Trebuie să intri în același mulaj. Și, de exemplu, în comunități unde acest lucru e foarte pronunțat, de obicei poți întâlni o persoană și nu o cunoști și vei ști, tu faci parte din comunitatea respectivă. Pentru că ai intrat în mulaj. Și vorbele, și vocabular, și gesturile, tot a intrat în mulaj. Problema este, Dumnezeu nu așa ne-a creat. Când te uiți la Samson, un din lucruri care putem învăța, Dumnezeu nu lucrează totdeauna la fel. Cu Samson va lucra cu totdeauna în alt mod. Gândește-te dacă, de exemplu, Samson întâlnea judecător care era înaintea lui. L-ar fi sfătuit. Samson, ai nevoie de o armată. Samson, ai nevoie să aduni oamenii. Samson, ai nevoie... Pentru că ei, de exemplu, Dumnezeu a lucrat așa. Au adunat oamenii, Gedeon a adunat oamenii și alții au adunat oamenii, s-au dus la luptă, au câștigat. Bine, nu toți au adunat oamenii, dar zic și eu, încerc să fac o ilustrație, da? Samson, ai nevoie. Da, tu ai avut nevoie de o armată, tu ai avut nevoie să aduni oamenii, pentru că așa a lucrat Dumnezeu cu tine. De exemplu, în cazul lui Gedeon, tot Dumnezeu zice, sunt prea mult. Până au ajuns 300. Și Dumnezeu a lucrat cu acei 300. A fost Dumnezeu care a lucrat. Dar iată ajungem la Samson. Samson n-a adunat niciodată oameni. Te-ai gândit vreodată la asta? N-a adunat nicio armată. La el nu a fost nevoie de așa ceva. De ce? Dumnezeu a lucrat diferit cu el. Acum gândește dacă, de exemplu, cineva ar fi convins pe Samson. Bun, Samson, până tu nu aduni o armată, până nu aduni oamenii în armată, n-ai cum să izbavești poporul. Și el s-a fi crezut asta. El a fi trecut pe lângă. Da? E normal că într-o comunitate să avem multe lucruri în comun. Da? Dar trebuie să avem înțelegere. Și știi de ce îți spun asta? Pentru că cu siguranță știu că dacă ești într-o comunitate, în comunitatea ta vei întâlni oameni care sunt diferiți. Nu sunt neapărat mai răi. Sau nu este neapărat un lucru rău. Pentru că Dumnezeu lucrează și diferit. Samson, Dumnezeu a lucrat cu totul diferit.
Dumnezeu este un Dumnezeu personal. Cum a lucrat cu alți, poate lucra asemănător, poate lucra la fel, dar poate lucra și diferit. Și uneori, ceea ce împiedică dezvoltarea noastră, chiar și maturitatea noastră spirituală, este intrăm în mulaj care ni s-a propus, dar acel mulaj nu este potrivit pentru noi. Nu vom reuși cu el. Pur și simplu că nu ni se potrivește. Mă întorc din nou la exemplul lui Saul și David. Armura lui Saul era bună pentru Saul. Sabia lui era bună pentru el. Dar nu era bună pentru David. Când David a încercat, a zis, nu, asta e prea greu. Sunt prea multe kilograme. Mă îngreunează mai mult decât mă ajută. Și David a dat înapoi. Armura lui, Saul și sabia lui. Există cineva care mă ascultă. Tu nu te simți bine, ești frustrat. De ce? Ai luat un mulaj care nu ți se potrivește. Nu se potrivește cum Dumnezeu te-a creat. Nici nu se potrivește cum Dumnezeu vrea să lucreze prin tine. Și până nu vei face ce a făcut David, până nu vei da înapoi armura care nu e a ta, sabia care nu ți se potrivește, vei continua să fii frustrat. Încerc doar să te ajut. Samson, Dumnezeu va lucra într-un mod foarte ciudat. Așa de ciudat că ne este chiar greu. Ne este foarte greu să înghițim anumite lucruri sau să credem anumite lucruri când ne uităm la viața acestui om. Deja pentru mulți le este foarte greu, cum apare în Evrei 11. Pentru că în mulajul nostru clasic, un astfel de om nu ar fi trebuit, n-are ce cauta acolo. Și totuși, cum zic de obicei, ceea ce contează e ceea ce zice Dumnezeu, nu ce zicem noi. Dumnezeu l-a pus acolo. Tu și eu n-avem nicio... Putem avea opinii, putem avea dezbaterile. Ascultă, opiniile noastre, dezbaterile noastre nu-l vor scoate pe Samson de acolo. Dumnezeu este personal. Dumnezeu este personal. Și a descoperi acest Dumnezeu personal este și să descoperi cum vrea să lucreze cu tine în mod particular. Nu la toți judecători le-a zis să nu tăieți părul. Asta a fost pentru Samson. Pentru că Dumnezeu este un Dumnezeu personal. Asta înseamnă când descoperi acel Dumnezeu personal, te poți găsi în poziție unde nu mai faci anumite lucruri, nu pentru că sunt păcat, dar pentru că când înțelegi ceea ce Dumnezeu vrea să facă cu tine, îți dai seama că asta nu este pentru mine. Dar este foarte ok pentru alții să facă. Pentru că ceilalți nu au chemare care o am. Sau Dumnezeu nu vrea să lucreze neapărat cu mine cum lucrează cu ei. E foarte important asta. Dumnezeu este un Dumnezeu extrem de personal. Mai am timp să citesc ceva? Deja. Ok. Hai să citesc măcar aceste versete. Judecător 14. Samson s-a coborât la Timna și a văzut acolo femei din fetele filistenilor. Adică din fetele dușmanilor. Când s-a suit înapoi, a pus lucrul acesta tatălui său și mamei sale și a zis: am văzut la Timna o femeie din fetele filistenilor, luați-mi-o acum de nevastă. Tatăl său și mama sa au zis: nu este nicio femeie dintre fetele fraților tăi și în tot poporul nostru de te duci să-ți iei nevasta de la filisteni, care sunt netăiați împrejur. Și Samson a zis tatălui său: ia-mi-o
că îmi place. Ok. De exemplu, am auzit comentarii, predici care au zis, uite, omul ăsta este un, uite ce carnal este, zice, uite, am văzut, îmi place, trebuie să ia, uite ce carnal este, zic, dar stai un pic, n-au citit ce urmează după. N-au citit ce urmează după. Versetul 4. Tatăl său și mama sa nu știau că lucrul acesta venea de la Domnul. Frate, este scris. Ne? Că noi când ceva nu ne convine, încercăm acrobații teologice. Așa este scris. Venea de la Domnul. Acea împrejurare venea de la Domnul. Da? Trebuie să recunoaștem, e cam neclasic. Un astfel de context. Dar așa a găsit Dumnezeu să lucreze cu ea. Mă opresc aici, continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.